pentru cei care vreți să vedeți și marea și o plajă când veniți în Salonic, trebuie să știți că Salonicul, orașul, nu are propria plajă. Dar puteți să ajungeți la cea mai apropiată plajă, care este în zona metropolitană, într-o localitate micuță numită Perea, cu transportul în comun. Și asta înseamnă două autobuze. Sunt mai multe autobuze care circulă spre aeroport și vă duc în zona Ikea, în parcarea Ikea. Iar din parcarea Ikea puteți să luați un autobuz 72 sau 72A care va aduce fix în Perea Beach, aici la plajă. Noi doar ce am ajuns. Transportul este ieftin, nu știu, parcă am spus, e 0,90 de cenți o călătorie, deci 90 de cenți o călătorie. Durează cam o oră să ajungeți din oraș până aici, dar e destul de ok și transportul în comun, aer condiționat, suficiente locuri, prindeți și locuri să stați jos. Din ce am înțeles, Salonicul urmează să dezvolte și niște linii de metrou. Momentan proiectul e în desfășurare din ce am citit, sau urmează să înceapă. Probabil o să dureze ceva vreme până când o să fie pus la punct. Ca și la noi în Balcani, să știe, lucrurile merg un pic mai greu. Sunt câteva miliarde care sunt în joc, bineînțeles, de euro. Și momentan trebuie să ne oprim, să facem o pauză pentru apă, să luăm o apică. După care mergem la plajă. Intri tu să iei apă. Și tu ce faci? Și eu te aștept aici, comentând comentarii. Hai că vedem. Ne apropiem de apă și deja se simte sarea în aer. Dar plaja e strâmtuță. Și voiam să mai facem o observație. Hai să ne plimbăm un pic așa pe faleză să vedem. Uite că e lumea. E lumea în apă. Uite și încolo faleza. Dar ce mică e plaja. Și plaja e super mică, e super îngustă. Dar măcar e plajă cu nisip. Ia uite. Hai să vedem. Unde vrei să mergem? Să mergem în partea aia sau să mergem? Hai să vedem. Ce observație voiam să mai facem? Faptul că, băi, oamenii ăștia de aici, grecii, nu prea sunt plinuți. Sunt foarte, hai să zicem, fit, dar sunt slim, sunt în regulă, sunt normali. Și ăsta cred că e din cauza faptului, sau mulțumită faptului, de fapt, că nu prea am văzut nici... Ce n-am văzut? Ce n-am văzut? Mecuri și... Fast food-urile vestice. Nu prea sunt fast food-uri vestice, am văzut un singur KFC în piața aia la Dadica Square. Atât, în rest n-am văzut Mac, n-am văzut KFC, n-am văzut, nu știu, alte nebunii de fast food-uri. Oamenii mănâncă sănătos, mănâncă mâncarea lor pregătită aici, cu ingrediente originale de aici, originare de aici. Și ia uite ce de-astea, fii atentă, Oana, uite smochine uriașe. Uite, smochină uriașă, uite. O smochină uriașă, în partea opusă pare că e plaja mai largă, iar aici pare că e mai îngustă. Mai îngustă? Da. Da, oamenii mănâncă sănătos și se păstrează sănătoși în felul ăsta, ceea ce e un lucru de admirat. Comparativ cu noi românii, unde, nu știu, în ultima vreme văd din ce în ce mai mulți oameni supraponderali. Fuga, graba, foamea după bani, foamea de a supraviețui, traiul ăsta nebunesc de la noi aici, tihna lor, modul lor de a înțelege viața și a... E cu totul altceva. Și oamenii par sănătoși, arată sănătoși și asta e un lucru foarte bun. Ce am mai observat e că sunt și foarte ordonați, foarte disciplinați. Poate ăsta e și iarăși un rezultat al faptului că în Grecia încă se face armată. E obligatorie armata și poate că asta disciplinează un pic populația. La noi se știe că nu mai se dea în bun. Nu,
spun că sunt un promotor sau un adept al ideii de a face armată, dar disciplina ar trebui cumva învățată sau predată de către părinți. Și nu cred că mai avem părinți în zilele noastre care știu să educe prea bine copiii. Și apar tot felul de anomalii. Pe de altă parte, grafitiuri peste tot. Ai mâna rece? Grafitiuri peste tot și aici în oraș, la ei, ceea ce nu prea e ok. Vandalizate o multitudine de clădiri. Asta am văzut și la noi, ca la amploare, peste tot grafitiuri. Nu zice nimeni, da, arta e frumoasă, arta e ok, dar trebuie cumva și amplasată în locuri, nu? Și gândită sau cumva strategic amplasată. Nu neapărat, dar atâta timp cât sunt niște clădiri de valoare, pentru că de multe ori nu e de valoare, asta, de exemplu, asta nu e de valoare, asta e un vandalism. De asta spuneam că genul ăsta de graffiti trebuie amplasat strategic, nu aruncat random, aleatoriu pe stradă, așa. De asta spun, asta e o clădire de valoare și faptul că nu e de valoare nu înseamnă că trebuie să aruncăm pe ea graffiti. Da, de cele mai multe ori nu sunt vandalizați pereți, nu zic că gardul ăsta arată super frumii cu ăsta pe el, dar de cele mai multe ori parterurile clădirilor sunt compostate cu genul ăsta de... Păi da, și ok? Păi, asta spun că nu e ok. Asta spuneam și eu că nu e ok și trebuie gândit o strategie dacă vrem să ne folosim de artă și de graffiti. Să o punem în valoare într-un mod coerent și corect. Dar nu de maniera asta. Uite. Și foarte mult pe stațiile de autobuze, în stațiile de metrou, la noi nu mai vorbim. În fine, asta e un alt subiect, dar are legătură încă o dată cu educația și cu disciplina și cu inteligența până la urmă. Dar și cu o planificare strategică în ceea ce privește arta. Bun, mai avem ceva de... planificăm și noi strategic o amplasare pe această plajă, pentru că este foarte mult soare care ne bate fix din față și ar trebui Am vrut să arătăm un pic și uite cum se vede și plaja și faleza asta. Hai să căutăm un șezlong și să înșfăcăm un frape, căci frapeul este originar din Grecia, Salonic. Deci Salonicul a inventat frapeul. Frapeul e inventat aici în Salonic. Și hai să vedem cât de bun e. Într-adevăr, toată lumea bea frape pe aici, prin Salonic. Am văzut foarte mulți oameni. Hai să căutăm și noi un loc. Să ne adăpăm. Asta e plaja, asta e marea. Destul de cam multe alge pe mal pe aici. Iar apa e foarte, foarte caldă. Au fost numai temperaturi de 30 ceva de grade, 35, 36, 37 de grade. Seamănă destul de mult cu Marea Neagră, la culoare aici cel puțin. Dar na, e ok. Deocamdată ne-am așezat un pic la umbră aici. Nu trebuie să plătești șezlongul dacă vrei să stai la umbră, trebuie să faci o consumație minimă. O consumație minimă în valoare de 10 euro. Acesta este frapeul meu, mulțumesc. Cheers! La mulți ani! E bun? Da. Tu ce ți-ai la frape? Da, eu mi-am luat, nu e frape, este espresso freddo. Espresso freddo. Este espresso rece. Ok. Iar eu mi-am luat un frape fără lapte. Eu nefiind băutor de cafea, de niciun tip de cafea, n-am știut să cer și cu lapte. A cerut frape și l-a întrebat with milk și el a zis no. Pentru că eu credeam că e by default, de la sine înțeles că, în fine. Și m-am trezit cu acest frape. În orice caz, ăsta e 4 euro. E răcoritor. E răcoritor, Dacă da. nu-l bea el, îl beau eu și cum
cumpăr altul cu lapte. Aoleu, lapte. Și acum, ce să zic, ne mai uităm pe aici pe plăjică, mai stăm un pic la soare și pe urmă o să ne pregătim de plecare. În orice caz, e plină plaja. Sunt oameni peste tot. E destul de strâmtă și puține locuri. Nu prea s-am văzut nici locuri de cearceaf. Sunt câteva în partea de unde am venit noi, dar în rest majoritatea sunt la faleză. Aici sunt restaurantele, apoi pietonala și apoi terasa și eventual șezlongurile astea. Cam așa se prezintă plaja din Perea, cea mai apropiată plajă de Salonic. Veniți și voi să vedeți dacă vă place.